Bun venit! Dacă tocmai ai achiziționat fiziodispenserul Surgic Pro 2 Optic de la NSK, atunci acest video este ghidul tău de pornire rapidă. În loc să pierzi timp cu toate tutorialele lungi sau să aștepți suport tehnic, îți arătăm pas cu pas tot ce trebuie să știi pentru a instala, configura și folosi aparatul în siguranță chiar din prima zi. Am împărțit informația în 3 secțiuni video scurte și clare. Mai întâi vei vedea ce conține kitul complet. Apoi montăm împreună componentele pas cu pas. Iar la final configurăm aparatul și setăm parametrii esențiali pentru a putea începe imediat. Poți urmări fiecare etapă separat în funcție de nevoile tale. Totul este simplu, direct și aplicat. Să începem unboxing-ul. Dispozitivul vine ambalat într-un kit complet gândit pentru ca tu să poți începe imediat utilizarea fără bătăi de cap. În interiorul cutiei găsești un ghid rapid de instalare, manualul de utilizare, suportul pentru recipientul de irigare, cablul de alimentare, piesa de mână optică XSG20L cu raport de transmisie 20:1, suportul pentru piesa de mână, o cutie ce conține micromotorul optic SGL80M, 3 baterii AAA pentru pedala wireless, 6 suporturi pentru tuburile de irigare, o freză de calibrare și accesorii pentru întreținere. În pachet vom găsi, chiar aici, ascunse, 3 tuburi de irigare și un conector în formă de Y. În continuare găsim unitatea de control cu un design modern și un display generos. Acum, pentru ultimele accesorii, va trebui să scoatem această cutie, scoatem suportul pentru pedală și avem acces la pedală. Aceasta este pedala wireless ce vine în pachetul Surgic Pro 2 Optic de la NSK. Să scoatem din cutiile lor și piesa de mână și micromotorul. Aceasta este piesa de mână, T-Max XSG20L. Tot din această cutie vom scoate și freza pentru calibrare, pe care o găsiți în această punguță cu accesorii. Și micromotorul, și el vine cu accesorii cu care prindem tubul de irigare pe furtunul micromotorului. 3 baterii AAA și micromotorul SGL80M. Odată ce ai scos toate componentele din cutie, putem trece la montaj și configurare. Totul este simplu, iar pașii sunt logici și intuitivi. Începem cu conectarea cablului de alimentare, pe care îl inserăm cu grijă în mufa corespunzătoare de pe unitatea de control. Apoi, montăm suportul pentru recipientul de irigare. Este important să ne asigurăm că indicatorul de pe suport, acesta de aici, se aliniază corect cu orificiul dedicat din unitate. În unitate vom observa un orificiu ce se va potrivi perfect cu acest indicator. Doar apăsăm și suportul este fixat. Următorul pas este pregătirea pedalei wireless. Așa cum ați observat, aceasta vine cu un suport pentru picior. Suportul pentru picior se fixează foarte ușor, apăsând ușor din lateral pe el și apoi aplicând ușoară presiune pentru a introduce acest suport în pedală. Aici, la baza pedalei, se introduc cele 3 baterii pe care le primim în pachetul standard. Pentru a deschide capacul, doar rotim de la lacăt închis spre lacăt deschis. Acum să introducem cele 3 baterii. Pentru a închide capacul, rotim invers, dinspre lacăt deschis spre lacăt închis. Continuăm prin conectarea cablului micromotorului la unitatea principală. Aici este foarte important să observăm bulina roșie de pe porțiunea ce intră în unitatea de comandă. Odată ce am reperat această bulină roșie, trebuie să ne asigurăm că este întotdeauna poziționată în sus.
Urmează montarea piesei contraunghi T-Max XSG20L pe micromotorul optic SGL80M. Asta e tot. În cutia piesei de mână vom găsi și freza pentru calibrare. Acum că am montat piesa de mână, o putem poziționa pe suport. Acum trecem la montajul sistemului de irigare. Deschidem pompa de irigare rotind maneta capacului pompei la 180 de grade în sensul acelor de ceasornic. Aici va intra porțiunea tubului de irigare de aici. Observăm că această porțiune este delimitată în partea stângă și în partea dreaptă. Aceste delimitări nu trebuie să fie în interiorul pompei de irigare, ci trebuie să se găsească în afara acesteia. Haideți să vă arăt exact cum se introduce în pompa de irigare. Ok, observăm cele două delimitări în afara pompei și acum rotim maneta înapoi 180 de grade pentru a bloca furtunul. Aveți grijă, fiindcă există tuburi de irigare ce au aceste delimitări mai apropiate și atunci ele nu pot fi introduse în fiziodispenserul Surgic Pro 2 optic de la NSK. Vă recomandăm să folosiți fie tuburile originale de la NSK, fie tuburi care sunt compatibile cu acest aparat. În continuare, blocăm temporar circulația serului între recipientul cu ser, din capătul acesta, și pompa de irigare. Fie cu clema de blocare, fie cu sistemul integrat al tubului de irigare, cum este acesta. Introducem apoi capătul tubului, acesta ascuțit, în recipientul cu ser fiziologic. Avem aici un recipient cu ser fiziologic și vom introduce capătul ascuțit în acest recipient. Apoi poziționăm recipientul pe suportul lui. În continuare, vom deschide capacul acesta pentru a permite aerului să pătrundă și deblocăm tubul pentru a permite fluxul de lichid. Celălalt capăt al tubului se introduce în extensia metalică specială de la nivelul piesei de mână. Aceasta. Ultimii pași constau în atașarea celor 6 suporturi pentru tub, mai întâi pe cablul micromotorului, apoi pe tubul de irigare pentru o poziționare corectă și stabilă. Luăm suportul acesta și îl atașăm pe cablul micromotorului. Vedem că are o porțiune mai subțire și o porțiune mai groasă. Porțiunea mai groasă se atașează pe cablul micromotorului. Gata, fiziodispenserul este montat complet și pregătit pentru configurarea inițială. În pasul următor îți arătăm cum setezi parametrii de lucru și cum salvezi programele personalizate pentru implantologie. Începem prin a introduce cablul de alimentare în priză, apoi pornim dispozitivul de la comutatorul aflat aici în spate. Primul pas este conectarea pedalei. Acest pas nu este necesar dacă utilizați pentru prima dată aparatul. El vine deja conectat din fabrică. Pentru a o conecta manual, ținem apăsat butonul de setări timp de cel puțin 2 secunde. Acesta de aici este butonul de setări. Îl vom ține apăsat minim 2 secunde. Pe ecran va apărea mesajul BLE SET. Apăsăm apoi butonul de validare, aflat chiar sub cel de setări. Aici este butonul de validare. Și observăm că ne apare simbolul FC de la Foot Control, adică pedală. În acest moment ținem apăsate simultan 3 butoane ale pedalei. Cele 2 din stânga și din dreapta sus și butonul mare central din partea de jos. După ce vedem că pedala s-a conectat, apăsăm de 2 ori pe butonul de aici, cel cu săgeată, pentru a ieși din meniul de setări. O dată, de 2 ori. Dacă intrăm din nou în setări, vom observa că acest dispozitiv se poate conecta și cu alte dispozitive în afară de pedală. Observăm aici Foot Control pedala. Dacă apăsăm pe butonul de aici,
avem dispozitivul OSEO și dacă mai apăsăm încă o dată pe acest buton, observăm că ne putem conecta cu Variosurg, aparatul de piezochirurgie al celor de la NSK. Și mai avem o opțiune, conectarea cu o tabletă sau un telefon. Pe ecran, în colțul din dreapta sus, observăm viteza. Aceasta se reglează din butoanele de lângă display, de aici, și viteza maximă este de 2000, iar viteza minimă este de 10. Imediat sub viteză apare cuplul, însă acesta este vizibil doar când viteza are o valoare sub 100. În cazul acesta avem 10 viteza, deci putem seta cuplul. Cuplul maxim este de 80, cuplul minim este de 5. Observăm că atunci când depășim 50 ca și cuplu, primim o avertizare. Această avertizare continuă la toate valorile peste 50. Cuplul apare pe display doar dacă avem selectată piesa de mână cu reducție 20:1. Aici avem piesa de mână selectată acum și observăm că este 20:1. Surgic Pro permite selectarea mai multor tipuri de piesă de mână. 20:1 cum este acum, 1:1, 1:2, 1:3, 1:5 și revenim la 20:1. Modelul Surgic Pro 2 Optic permite memorarea a 8 programe presetate pe care le putem modifica de aici. Programul 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8, după care revenim la programul inițial. Dar permite și modificarea sau memorarea a 8 sisteme de implanturi, pe care le modificăm apăsând simultan pe cele două săgeți de la program. Observăm că aici avem Implant System 1 și am modificat acum la Implant System 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiecare cu diferite programe, bineînțeles. În partea din stânga a display-ului avem un buton prin care putem să modificăm direcția de rotație. Momentan este setată pe forward și avem aici simbolul F, dar putem să modificăm și să ne apară R de la reverse. Mai jos se află butonul pentru nivelul de irigare. Cu acest buton putem selecta cantitatea de soluție de irigare dorită. Sub el găsim butonul pentru nivelul de iluminare de la piesa de mână. Putem opri lumina la piesa de mână, putem selecta o lumină scăzută sau o lumină puternică. În partea din stânga găsim butonul de calibrare și butonul de comutare între diferite dispozitive. Ultimele 3 butoane le cunoaștem deja, fiindcă le-am folosit în conectarea pedalei și avem butonul de setări, butonul de validare și butonul de întoarcere meniul anterior. Acum vă voi arăta funcțiile butoanelor de pe pedala wireless. Butonul mare pornește piesa de mână. Printr-o apăsare scurtă a butonului MOV din stânga sus, creștem nivelul de irigare. Printr-o apăsare lungă a acestui buton, putem comuta între dispozitivul curent și alt dispozitiv conectat. Mai departe, trecem la butonul central. Printr-o apăsare scurtă a butonului central, modificăm programul. Printr-o apăsare lungă a butonului central, mergem la programul anterior. Printr-o apăsare scurtă a butonului verde din dreapta sus, schimbăm direcția de rotație de la forward la reverse și invers. Iar printr-o apăsare lungă a acestui buton, activăm iluminarea piesei de mână fără a activa rotația. Acum vom face împreună calibrarea. Calibrarea este foarte importantă pentru a obține cele mai bune rezultate cu ajutorul acestui aparat.
Calibrarea va fi realizată din 4 etape. Prima etapă este calibrarea fără sarcină. Asta înseamnă că vom porni butonul de calibrare cu piesa de mână ținută în mână. Următoarea etapă va fi cu piesa de mână și freza aceasta specială de calibrare poziționate aici, în acest loc special amenajat pentru a realiza calibrarea. A treia etapă va fi realizată cu piesa de mână fără sarcină, deci tot în mână, și a patra etapă, la fel, cu piesa de mână fără sarcină, cu ea în mână. Începem cu prima etapă. Ținem apăsat pe butonul de calibrare. Ok, ne apare acest mesaj și vedem acolo simbolul L. Neapărat trebuie să ne asigurăm că avem afișat L pentru prima etapă. Și cum spuneam, prima etapă este cu piesa de mână ținută separat de locul acesta pentru calibrare. Vom apăsa o singură dată pe butonul de calibrare. Acum, pentru a doua etapă, trebuie să ne asigurăm că avem pe display simbolul H. Trebuie să introducem piesa de mână în lăcașul special pentru calibrare, poziționăm și apăsăm o singură dată pe butonul de calibrare. Ați observat că ne apare pe display mesajul PAS. Mesajul PAS indică faptul că a trecut testul de calibrare, a trecut etapa respectivă de calibrare și putem continua cu următoarea etapă. Pentru următoarele două etape am spus că nu vom avea nevoie de acest lăcaș, vom face calibrarea în mână cu piesa. A treia etapă este cu simbolul L și am trecut. Și ultima etapă trebuie să fie cu simbolul H și apăsăm o singură dată. Gata! Acum dispozitivul este calibrat și pregătit de utilizare. Fiziodispenserul este acum complet configurat și calibrat, gata pentru utilizare. Sperăm că acest ghid ți-a fost util. Dacă ai nelămuriri, poți oricând relua secțiunile video dedicate fiecărui pas. Îți dorim succes în utilizarea fiziodispenserului NSK Surgic Pro 2 Optic în practica ta zilnică. Ne vedem în următorul video. Pe curând!